Crinul de vară, dacă vă amintiți că am făcut un video acum ceva timp în care spuneam că frunzele, mai bine zis lujerii tineri, nu așa, lujerii tineri care apar primăvara, deci nu aceste frunze, ci doar vârfurile acelea tinere se pot consuma sub stare gătită. Acum am vrut să vă prezint floarea, planta înflorită, în toată splendoarea ei, face foarte multe flori, este o specie invazivă. Ce părți se consumă? Așa cum am spus în primul video, lujerii tineri se pot sota, se pot adăuga în orice mâncare gătită, dar cu măsură. Și se pot consuma și petalele acestei flori. Este o plantă foarte îndrăgită de chinezi și plantată în culturi imense. Ei o apreciază foarte mult pentru ceea ce am spus, pentru aceste părți comestibile, dar și pentru bulbi. Bulbii din interior, din pământ, sunt sub formă de cartofi, dar mai micuți, sunt chiar de dimensiune micuță, dar sunt foarte folosiți în bucătăria chineză. Îi folosesc ca pe cartofi și, cum am spus, ei au culturi foarte mari, hectare întregi, și beneficiază de această plantă. De ce? Fiindcă v-am spus că este invazivă și o folosesc fiindcă știu că este comestibilă. Nu o folosesc de acum, ci de generații și generații. Cum am spus, lujerii tineri se culeg primăvara de vreme, bulbii se consumă sub stare, îi consumă fierți, deci nu ca pe cartofi, îi tratează exact ca pe cartofi și au gust de cartofi, se pot fierbe în orice moment al anului, iar petalele plantelor pot fi consumate crude, însă cu măsură, în salate, limonade, deserturi, sau le putem usca pentru mixuri de ceaiuri. Sunt chiar rețete dedicate acestei plante în diverse culturi, în special, cum am spus, cea chineză. Florile conțin vitamina C, vitamina A, proteine, calciu, magneziu, fosfor, un număr de B-uri, iar lujerii cam la fel, plus săruri minerale. Ca și efecte, antidiuretice, laxative, curăță sângele de toxine, reduce anxietatea și stresul această plantă și în unele cazuri ajută în caz de tuse convulsivă. Dar, cum am spus, valabil pentru toate plantele și în special valabil pentru această specie, cu măsură, fiindcă unele persoane au reacții adverse și o consumăm în cantități mici. Spre exemplu, dacă astăzi dorim să gustăm pentru prima dată această floare, luăm doar o petală sau două, e deja prea mult, cred. O petală este suficientă, o mestecăm bine, încercăm să vedem ce efecte asupra corpului, fiindcă plantele în sine, ele nu au efecte adverse în corp. Efectele adverse se întâmplă când corpul este foarte plin de toxine și metale grele și paraziți. Atunci sunt efectele adverse la plantele comestibile în special. Și este un subiect așa mai amplu și arsurile sezoniere, solare, tot așa, datorită multor chimicale din corp și multe alte efecte care noi spunem, alergii, planta a fost de vină, soarele a fost de vină. Nu! Corpul nostru este plin de atât de multe chimicale, de microplastice, de aceste forever chemicals, cum sunt numite, despre care urmează să vorbesc într-un video viitor, și multe altele care rămân în noi, deci nu ies. Să nu credeți că coloranții de la tot ce am consumat, de la toate alimentele sau microplasticele acestea provenite de la haine sintetice sau de la cei care folosesc tocătoare de plastic sau altele, toate rămân în noi. Bun, nu acesta este subiectul acestui video, vorbim despre această plantă și, cum am spus, cu măsură, o petală pentru prima dată, peste o zi, două încercăm altă petală, să vedem cum ne simțim, ce reacție are corpul nostru, nu se știe ce este în corpul nostru, de aceea trebuie să-i dăm timp și trebuie să avem foarte mare grijă cu toate plantele comestibile și mai ales în stare crudă, dar și la ceaiuri. Nu consumăm în nebunie ceaiuri doar dintr-un anumit fel de plantă, fiindcă s-ar putea să fie prea mult pentru noi, trebuie să o luăm ușor, treptat, ca la diversificare la bebeluși. Cantități mici, ca să se învețe corpul cu niște plante care nu au elemente toxice în ele. Plantele sunt foarte concentrate din punct de vedere al nutrienților și atunci este prea mult pentru corpul nostru, care nu este învățat cu un astfel de complex imens de nutrienți.
Noi suntem învățați să consumăm alimente slabe, nutrienți, cum ar fi legumele noastre tradiționale, și atunci când despre care se știe și sunt foarte multe studii care dovedesc că acelea sunt mult mai slabe comparat cu plantele comestibile, adică dacă mănânc o petală din această floare, se compară cu, să zicem, 10 morcovi mâncați. Așa, ca să vă dați seama din punct de vedere nutrițional. Beta-caroten și tot mixul și complexul de vitamine și minerale de care am amintit mai devreme. Deci trebuie să avem mare grijă. Din nou subliniez, cu măsură la orice plantă comestibilă încercată pentru prima dată și suntem atenți la reacția corpului.